grădina Regelui, acolo unde au înflorit cireșii japonezi. Oameni care iau prânzul aici. Castroanele cu cappuccino, cred că am undeva la 300 de grame și am plătit 150 de lei. Este cel mai scump cartier din Stockholm. Biblioteca Regală, Palatul Regal, clădirea Parlamentului. Știți bastonajele alea de Crăciun? Cea mai îngustă străduță din Suedia. Poate vreți o acada cât capul de mare. 250 de coroane. Avem de plată doar 595 de coroane. Ce se întâmplă, Teddy? Ce se întâmplă? Și cu mașina la spălătorie? Spală mașina? Bună și bine ați venit la un nou vlog alături de Ata Travel. Astăzi vă vom lua cu noi într-o călătorie spontană la Stockholm, capitala Suediei. L-avem și pe micuțul Teddy cu noi, care este la locușorul lui, șoferul nostru de bază. Șoferul de bază, da? Astăzi ne-am propus să mergem la grădina Regelui, acolo unde au înflorit cireșii japonezi. Și apoi am zis că vom merge la o cafenea unde se servește cel mai mare cappuccino și cele mai mari produse de patiserie și probabil cele mai scumpe din Stockholm. Rămâneți aproape. Urmează ceva spectaculos. Nu știu dacă v-am precizat în vlogurile precedente, dar Teddy are centură specială pentru căței atunci când mergem cu mașina și de asemenea pătuțul lui. În Suedia poți avea exact așa cum avem noi pentru Teddy sau poți avea un fel de cușcă de metal. Poți să o pui în portbagaj, nu? Dacă o suspenzi bine, poți să faci și pe bancheta din spate, dar de obicei în portbagaj. Da. Dar pentru că noi avem un cățeluș micuț, am ales să avem un pătuț așa. Deci Teddy este în siguranță atunci când călătorește cu mașina. Vrei să spui ceva publicului nostru, Teddy? De la noi din oraș, din Västerås, vom face în jur de o oră. Sunt 120 de kilometri, poate, sau 100 de la Västerås la Stockholm. Da, mai avem 33 potrivit GPS-ului. Suntem pe autostradă. Aici se merge cu 100 sau 110 pe autostradă. Era și o bucată de 120, dar doar câțiva kilometri. În rest, mai viteză mai lentă decât în România. Da. Sunt foarte curioasă dacă va bătea vântul la Stockholm, că în Västerås bătea puțin vântul. Sunt undeva la 7 grade și se vor face 12, un pic mai târziu, undeva pe la ora 2-3. Ne-am luat haine la noi, ne-am luat pulovere, geci, pilote, căciulii rusești, le avem pe toate în portbagaj pentru că nu se știe niciodată dacă vine din soarea sau ploaia zilei sau ploaia. Mi-am uitat ghetele de ploaie. Cismele. Și s-a pus să doarmă. Așa de confortabil stă acolo. Începem să ne apropiem. Deja se vede puțin aglomerație pe autostradă, dar se circulă foarte bine. S-a trezit și domnul Teddy, care abia așteaptă să meargă la o mică plimbărică. Ia zi, Teddy, mergem către Östermalm, cel mai scump cartier din Stockholm. Deci pe aici ar trebui să fie și patiseria undeva.
Aici avem niște clădiri spectaculoase de-a lungul drumului până vom ajunge la grădina Regelui. Să găsim o parcare întâi. Da. Ce îmi doresc eu este să nu fie aglomerat la grădina Regelui. Pentru că ieri am văzut niște poze pe Instagram unde era o mulțime de oameni. Nu sunt atât de mulți oameni ca și ieri, dar sunt pe partea cealaltă. Ăștia sunt uscat. Da, aceștia s-au uscat. Vedeți, toți mulțimea de oameni. Aceștia nu s-au uscat, ci au doar boboci. Aha, nu că n-au înflorit. Da, cred că sunt mai târzii. Cred. Spectaculoși. Sunt minunați acești copăcei. Dar este foarte, foarte multă lume. Nu poți să faci nicio poză instagramabil aici cu mulțimea asta de oameni. Și cam așa arată promenada. Sunt și niște copilași de la grădiniță sau de la școală, cred, sunt destul de mari. Ne-am plimbat puțin printre cireșii japonezi și am zis să luăm o mică pauză, să ne odihnim și să vă povestim și vouă puțin despre acest loc minunat. Și această grădină este unul dintre cele mai vii și iubite locuri din Stockholm. Astăzi pare un parc urban plin de energie, dar puțin știu că în trecut era grădina regală, de aceea se numește și grădina Regelui. Era un spațiu privat, rezervat exclusiv curții regale. Acum locul s-a transformat complet și a devenit un punct de întâlnire pentru localnici și turiști deopotrivă. În funcție de sezon, atmosfera se schimbă total. Primăvara, aleile sunt acoperite de cireși, înfloriți și totul capătă un aer aproape ireal. Vara spațiul prinde viață cu evenimente, concerte și oameni relaxați pe iarbă. Iar iarna parcul se transformă într-un patinoar în aer liber. Ce face grădina Regelui atât de specială este combinația dintre istorie și o viață modernă, cu un loc unde trecutul regal al orașului se îmbină perfect cu energia de zi cu zi a Stockholmului. E genul acela de loc care vii pentru o plimbare scurtă și ajungi să stai mai mult decât ai planificat. Ca și noi, am zis că nu stăm mai mult de o oră aici și deja s-au făcut aproape 2 ore și puțin de când suntem aici și încă nu am plecat. Noi trebuie să filmăm din nou pentru că am filmat pe slow motion toată combinația care deja am filmat-o. Ne-au venit castroanele cu cappuccino. Cred că am undeva la 300 de mililitri. Fiecare și-a cumpărat câte un castron, deja am gustat din ele, sunt foarte bune. Aceasta este o prăjitură renumită cu scurtișoară, care este foarte renumită în Suedia. Este una dintre cele mai mari din Stockholm. Și Alexandra și-a cumpărat, e ca un fel de foietaj, croissant cu ciocolată. Și acum putem să gustăm. Deci bem ca japonezii. Deci să vedem. Să bem și noi din acest bol mirific. Mamă, e bun rău. Cred că puteam să beau 2 boluri de astea acum. Am băut aproape jumate. Să gust și prăjiturica, asta cu scurtișoara.
Este foarte bună. Am mâncat și mai proaspătă, dar era ultima, deci în concluzie nu trebuie să fiu supărat că nu a fost cea mai proaspătă, dar a fost foarte bună. Acum voi gusta și eu croissantul cu ciocolată pe care mi l-am comandat. Arată foarte bine. Arată delicios. Este foarte bun. Neașteptat de bun. De obicei, foietajul nu este cel mai delicios, dar ăsta este foarte bun. Aproape că vrea și Teddy să guste. Delicios. Și cu acest cappuccino merge de minune. Și cu frigul de afară, nu? Cu frigul de afară și căldura dinăuntru. Și cu frigul de afară merge... Ne vom încălzi puțin. Foarte, foarte bun. Eu am reușit să-mi termin porția de cafeluță. Alexandra încă se luptă cu aceasta. Prăjiturile au fost gigantice și am plătit 150 de lei, adică 300 de coroane suedeze. Am primit și apă gratuită, ca la fiecare restaurant în Suedia. Și Teddy este mulțumit. Băi frate, deci cappuccino ăsta, jumătate de litru, a pus sângele în mișcare. Mă simțeam puțin obosit că m-am trezit dimineața pe la ora 5:30 astăzi. Dar după ce am băut această minune, simt că parcă pot să mă duc să alerg la un maraton acum. Ne plimbăm pe străzile din Stockholm. Uitați ce arhitectură interesantă aici, în acest cartier. Este foarte frumoasă. Acesta este cartierul Östermalm, este cel mai scump cartier din Stockholm. Se poate vedea și de ce. Am ajuns la Biblioteca Regală. Este imensă. Se zice că aici orice este filmat, înregistrat, cărți, articole, trebuie trimis un exemplar la Biblioteca Regală. Aici totul se arhivează și se păstrează peste ani. Cred că are articole și tot felul de manuscrise și cărți care sunt de cel puțin 1000 de ani. Aceasta nu este ca o bibliotecă de cartier. Majoritatea cărților sunt în depozite, trebuie comandate în avans și nu ai voie să iei materialul acasă, deci totul trebuie citit doar în interiorul bibliotecii. De ce aici înăuntru? Lumea chiar citește și scrie și se documentează. Am să un etaj. Ca să nu deranjez pe nimeni. Foarte multe cărți. Mai are un etaj, hai să mai sus. Să nu mă audă nimeni că vorbesc. Să vedem. Ce lecturi avem. Naționalism. Enciclopedia. Cultura suedeză. De autori suedezi. 1932. 28-27. Aici m-am născut eu.
Aici scrie că Biblioteca Regală are o istorie foarte îndelungată. Inițial a fost o bibliotecă regală, iar astăzi este Biblioteca Națională a tuturor. Aici se păstrează totul, de la manuscrise vechi de 1000 de ani până la site-uri web contemporane. În Biblioteca Regală se află unul dintre cele mai vechi manuscrise din jurul anului 300, care se numește Papyrus Gregus Holmiensis. Textul este scris în limba greacă și conține rețete pentru diverse procese chimice. Cea mai mare parte a colecțiilor Bibliotecii Regale sunt în limba suedeză sau au fost publicate în Suedia. De asemenea, sunt colectate materiale străine care au legătură cu Suedia. Acestea pot fi cărți traduse, jocuri video create de autori suedezi sau filme care au ca subiect Suedia. În plus, Biblioteca Regală deține o colecție importantă de literatură străină pentru cercetare în științele sociale și științele umaniste, iar aceste cărți pot fi împrumutate pentru a fi citite acasă. În interiorul bibliotecii există de asemenea și o cafenea, unde poți lua o prăjiturică, poate o salatică și de asemenea poți să înveți aici cafeluțe, un sandwich micuț și aici sunt câteva prețuri. Lăsăm în urmă Biblioteca Regală și A fost foarte frumoasă și spectaculoasă. ne îndreptăm spre următoarea locație. Ce imagine emblematică asupra Stockholmului. Impecabil. Este ora 5. Toată lumea a scăpat de la muncă și este foarte aglomerat. Ora 5 după amiaza la cireșii japonezi. Haos. La 11 grade în Suedia. Aici și tot Stockholmul. Afară, la plimbare, la cafenele, inclusiv noi. Podul care cuplează orașul de orașul vechi în față, Palatul Regal, clădirea Parlamentului și râulețul care curge, Alexandra, Teddy și multă lume care se îndreaptă spre orașul vechi al Stockholmului. Dacă vă întrebați cam câți bicicliști pleacă de la semafor, atâția. Toți bicicliștii care nu o să plătească parcare cât plătim noi parcare, rămâneți până la sfârșit să vedeți ce notă de plată avem la parcare aici, nici la restaurant nu primește așa ceva. Alexandra l-a luat pe Teddy în brațe, că a început să obosească. Noi suntem pe podul spre centrul vechi. Sunt o grămadă de corăbii în jur aici, să vă arăt, bărcuțe parcate la mal. Vaporașe, super, super, super. Și vremea e foarte bună. Nu ne strigă ca la Mamaia. Veniți de la Sandra. Nu ne strigă după porumb.
Deși am fi mâncat un porumb fiert, dar există la magazin porumb prefiert. Gensli. Deci Palatul Regal din Stockholm de aici este reședința oficială a regelui, chiar lângă Parlament, și este una dintre cele mai importante clădiri din Suedia. Aici își ține regele mare parte din reprezentații și este și locul lui de muncă. Aici muncește el și îndeplinește îndatoririle față de țară. Ne îndreptăm către curtea Palatului Regal. Ne întoarcem aici. Se spune că ar avea peste 1400 de spații, undeva la vreo 600 de camere, și are o lungime de 230 de metri, unul dintre cele mai mari palate din Europa. Foarte frumos. Se pare că este construit în stil baroc. Este cam liber acum. Cred că am ajuns bine. Nu am prins schimbarea gărzii, dar măcar am prins puțin de liniște. Sunt undeva la 800.000 de turiști în fiecare an. Cutie telefonică veche, care au pus acesta de prim ajutor de infarct, de repornit inima în caz de cineva se află într-o situație de infarct, eu știu. Aici chiar există și o aplicație care să-ți arate unde sunt toate acestea pentru resuscitare, unde sunt poziționate în oraș. Calul din Dalarna sau Dalahesten este specific suedez dintr-o anumită regiune și culoarea roșie e culoarea falu, care era cel mai ieftin de produs. V-am mai povestit și altă dată. Nu am prins niciodată atât de liber fix în cea mai aglomerată piață din orașul vechi de aici. Practic o avem toată pentru noi. Aici obișnuiește să aibă loc în fiecare an și târgul de Crăciun. Este un loc foarte popular. Și aici în stânga se află și muzeul Nobel sau Alfred Nobel, cel care a inventat dinamita. În fiecare an se ține și o gală a premiului Nobel în cinstea lui Alfred Nobel, care zice că este finanțată tot din banii lui, chiar dacă a murit cu mult timp în urmă. Zice că banii lui au fost puși într-un fond și fondul s-a dezvoltat foarte mult și acum în fiecare an se se ține o cină și cu dans care are peste 1400 de invitați în fiecare an. Ceva foarte mare. Se ține în clădirea Parlamentului. Și invitații sunt laureați la Nobel, familia regală, oameni de știință, politicieni și diplomați, poate și toți profesori. Se servesc 3 feluri de mâncare plus desert. Meniul este diferit în fiecare an. Din câte ne aducem aminte, anul trecut a fost calcan, niște fonfleuri. Se servesc peste 10.000 de pahare și farfurii. Și totul este aranjat cu precizie de protocol regal. Adică toți chelnerii și toți
ospătarii ies în același timp cu farfuriile. Deci, mai pe scurt, Gala Nobel este cea mai festină cină din Suedia. Waffles de la Ben & Jerry. Domnule, ceva caloric. Deci chiar dacă piața era foarte goală și la palat era pustiu, se pare că lumea încă se plimbă printre străduțele din centrul vechi. Foarte multe magazine de artă. Sunt foarte frumoase. Din nou căluțul din Dalarna. Cum vă simțiți astăzi, domnule Teddy? Vreți să ne povestiți ceva la microfon? Cum este limuzina care se numește Alexandra? Este marca Alexandra. Merge cu cât e? Jumătate de cal putere, nu? Că are doar 2 picioare, da. Ia uite. Dacă știați cumva aceste bastonașe, știți? Bastonajele alea de Crăciun sunt suedeze. Se numesc Polka Gris. Există și o fabrică undeva mai jos. E prea târziu acum ca să mergem acolo, dar puteți să căutați Polka Gris fabrica și o puteți vizita. Îi fac și live în magazin acolo și puteți vedea tot procesul, cum se face cu ciofi, caramel. N-am decât o filmare în telefon filmată ca pentru TikTok sau Instagram. Ceva de genul arată aluatul când este făcut. Ne îndreptăm către cea mai îngustă străduță din Suedia. Probabil undeva la 2 metri, poate. Dacă întind mâinile, cam 2 metri. Să meargă Alexandra înainte și să vă facem o demonstrație, să vedeți cam cât de lată este. Ai grijă să nu te blochezi. Ia vezi, atingi de amândouă părțile, nu prea poți, că ai și cățel, și telefon. Ia. Încercăm să facem o manevră. Oricum, este foarte frumoasă. E bine că există și o cea mai îngustă stradă în acest oraș. Deci cam atâta de lată este. Zice că dacă ții mâinile întinse în ambele părți, este cam cât lungimea propriului corp. Deci Alexandra, dacă are undeva la peste 1,70, practic strada ar avea undeva la 1,60, că are degetele îndoite. Teddy! Deci am calculat greșit dimensiunile străzii. Să știți că se îngustează pe parcursul urcării. Deci ajunge la undeva la poate 1 metru. Este foarte îngustă, da? Deci dacă este vreun om care este cu gabarit depășit, n-are, se blochează aici. Deci această stradă este practic un pasaj medieval mai mult decât o stradă. Și este considerată cea mai îngustă stradă din Suedia. Are undeva la 90 de centimetri în cel mai îngust punct și 36 de trepte. Ok, încercăm să ajungem la fabrica de bastonașe de Crăciun, să vedem dacă mai e deschisă. Este o ora undeva aproape de 6 și de obicei, dacă mai fac demonstrații sau măcar să vă arătăm câteva produse de acolo dinăuntru, sunt foarte gustoase. Dacă ne întrebasem unde a dispărut toată lumea, este la soare la bere, într-o luni seara. Sau prosecco, sau vin, sau ce ori vrea ei. Am ajuns la fabrică, este descrisă. Este o mică fabrică, ca un mic magazin de dulciuri tradiționale suedeze.
unde fac și vând, se numesc polka gris, unde se numesc bastonașe de Crăciun, care sunt făcute din zahăr, mentă și arome, diferite arome. Deci are multe bombonele și jeleuri, nu numai bastonașe. Se poate vedea că sunt făcute ca bastonașele, toate acestea. Aici este o ciocolată. Fac și o ciocolată, am gustat-o data trecută, este foarte bună. Și aici sunt bastonașe, dar care nu sunt în formă de bastonașe, sunt foarte multe, foarte arome. Piper turcesc, ananas, foarte acre, rubarbă, smultron, măr. Și aici înăuntru se fac, dar este foarte târziu acum, bănuiesc că au fost fabricate deja. Vă caut puțină ciocolată tăiată și întinsă. Este un loc foarte interesant, puteți să-l căutați, Polka Gris în Stockholm, în Gamla Stan, în orașul vechi. Deci doamna Amalia Eriksson, care a fost născută în 1824 și a murit în 1923, la 99 de ani. A făcut primele bastonașe de Crăciun. Doamna Amalia Eriksson a ajuns la bastonașe prin încercarea de a îi opri răceala fiicei ei. Deci a făcut ceva cu zahăr la fiert, l-a preparat pentru a încerca să îi facă bine fiicei ei care era bolnavă. Am găsit și bastonașele și tot felul de acadele, tot felul de nuci învelite în zahăr, jeleuri. Aici este paradisul cariilor. Ne-am cumpărat și noi o cutie de ciocolată, 5 acadele și 2 jeleuri, 250 de coroane. Vi se pare scump? Ieftin? Scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii. 250 de coroane sunt undeva la 120 de lei, dacă vă întrebați. Și acum ne îndreptăm spre parcare, să vedem cam cât ne-a costat pe noi parcarea în centrul vechi pentru o zi întreagă. Rămâneți alături. Teddy se grăbește acasă, nu știu ce trage. E pe viteză maximă. Need a friend to shake me out again. Need a friend to shake me out again. Am ajuns la automat. Nu mai avem baterie la microfon. Să vedem. Momentul adevărului. Momentul adevărului, băgăm numărul de matriculare aici și ne-a zis că avem de plată doar 595 de coroane. Am ales cea mai ieftină parcare din tot De un timp orașul. de 6 ore și 20 am stat. 6 ore și 20 de 6 ore și 20 de minute. Impresionant. Ne-am urcat în mașină, Ted este foarte obosit, ar vrea să doarmă, dar încă își ține căpușorul. Și am plecat spre casă. Și câteva filmări din Stockholm înaintea plecării către casă în Västerås. Da, eu am talentul de a greși drumul de fiecare dată, așa că Alexandra poate să se bucure mai mult de peisaj, cel puțin în centru aici. Am zis să nu mai urmăresc săgețile de pe GPS, ca altă dată când am urmărit săgeți și dungi, n-am citit ieșirile. Acum am zis, am citit ieșirile, dar mi-a dat drumul greșit oricum. Deci, indiferent ce aș face, Se greșește. se greșește. Deci parcarea ne-a costat 595 de coroane.
adică aproape 300 de lei. Mai mult de atât nu putea costa pentru că avea o limită de 595 de coroane. Costa 24 de coroane 10 minute, 12 lei aproape 10 minute, 70 de lei pe oră. Noi am stat 6 ore. Venea 144 de coroane pe oră. Venea Ceea ce este... enorm de mult. Să nu parcați niciodată în parcare subterană sau garaj în centru vechi în Stockholm. Noi am făcut o greșeală, dar ne-am asumat-o. Data viitoare o să parcăm. Am văzut că sunt parcări și de zona 2 la undeva 10 minute de centru de mers pe jos și care costa nici măcar 10 lei pe oră sau undeva la 10 lei, 10-12 lei pe oră. Da. Adică dacă noi am fi stat 6 ore acolo și am fi plătit 12 lei, ar fi fost undeva la 70 de lei în loc de aproape 300 de lei. Da, așa este. Noi am știut că o să plătim destul de mult, însă nu am știut că celelalte parcări sunt atât de ieftine sau cel puțin în comparație cu parcarea. Da, noi am făcut research la cât costă parcările după ce am parcat și am plecat și am zis că poate nu o să stăm așa mult și bla bla. Dar asta este, data viitoare o să parcăm pe o străduță lăturalnică care este de zona 2 și să plătim mult mai puțin. Și va trebui să încheiem vlogul de astăzi aici, pentru că noi suntem pe autostradă și deja v-am arătat drumul către Stockholm când am început vlogul, așa că nu are rost să vă plictisim prea mult. Am început vlogul din mașină, încheiem vlogul tot din mașină. Așa este, da. Așadar și prin urmare, Alexandra, Teddy și Alex făceau comerț pe mare. Dacă v-a plăcut vlogul de astăzi, nu uitați să dați un like, subscribe, share, să-l vizionați odată, de 2 ori, de 3 ori, să dormiți cu el în gând și vă mulțumim foarte mult pentru susținere și ne revedem data viitoare. Mulțumim! O zi bună!